tu ești. Și bag cu cimentul? Nu. Cum nu știu bag cu cimentul? Băi, și bună ziua, și bag cu cimentul? E mortar. Da, Frâncu. Știi de ce la mine în cartier mă strigau Cristi sinonimul? Că lumea încerca să mânță și eu de fapt de muie. Să s-o, am prins, mai înțeles. Nea Cristiane, femeia e ca mititei, știi de ce? Când îi desfaci, se desface la partea crudă. Știi cum mă distrez eu? Merg la strand și arunc cu Petre în apă. Petre e un lache care nu știe să noate. Știi ce visează două plăci de faianță? Să-și găsească și el un rost. Știi care e preferatul meu din Star Wars? Yoda. Și de ce sunt bune frigidele? Că ține carnea proaspătă în ele. Știi de ce banana l-a rugat pe Dumnezeu să-i pună coajă? Că dacă nu era belită. Au, Cristiane, știi cum începe povestea dintr-aia porno? A fost udată ca niciodată, m-ai înțeles? Puteai uda aici, să mă lua. Aveam o vecină, Elena, care era grasă. O strigam, bă, Elena! A, cum ar veni... Bă, Elena. Am una cu bidă engleză, eu știu și engleză. Nevastă mea e ca un ceas, că i-am dat dintr-o la snuz, știi? I-a zis, snuz, zici că ești pe stop. Știi cum se spune când pleci de la masa negocierilor? Negocia-o! Gata? Da. Hai, tati. Haide. Hai, începe. Știi cum se face sex pe viscol? Tu vii, eu o scol. Știi ce-mi place mie la femeile de la Polul Nord? Ha. Să le dau la Polul Sud. Oțele cu aia, de ce am făcut burtă? Că doar mi-a luat BV cu scaune sport. Eu în viață nu dau niciodată înapoi. Ha. Decât când trebuie să scot taxiul din parcare. Așa, tati. Știi bancul cu biclă? Vrea biclătești și opul la tine? Știi de ce nu m-am făcut eu bodyguard? Că la femei nu le place sexul protejat. M-a întrebat unul el la un interviu. Unde te vezi peste 5 ani? Și a zis, boss, dacă nu imitează ăștia nimic, tot în oglindă. Știi ce-mi place mie la femeile mâncăcease? Da. Că stau bine pe fălci. Bun. Iadă-mi. Știi cum se numește un locuitor din Făgăraș care a făcut o operație de schimbare de sex din bărbat în femeie? Fii atent, un făgărășan care a făcut o operație, s-a transformat. S-a transformat, făgărășanul, transformat în femeie. Știi cum se numește? Bulangiu. Păi, ne știm de mici, păi, am dormit în același pat. Să poate și ceva. Vine la mine în casă, ne-a jucat la televizor. O, te morți, mă. Am agățat-o pe una la facultate. I-am zis, pe o scară de la 1 la 10, te-aș fute și în cur. A fost aseară la un baiera și a venit o prințesă la mine și a zis, nu mă inviți la dans? Și a zis, bate invit cu să nu dansu și pula. Doamnește. Ha. Ce? De. Asta-i. Hai, încep eu. Vărul a căzut de pe schelă și a zis că a căzut că s-a împiedicat. I-a zis că e prost, că a căzut că e gravitație. Fata mea!
Aș fi vrut să fiu un fâș, ca să te rup! Știi de ce se cheamă diriginte de șantier? Că mulți e clasa a șaptea! M-am vrut să mor! Să mor la două ori! Auzi, iubita! Eu nu știu ce te aduce în purașul, dar știu eu cine o să aibă ouăle roșii! De ce nu pun șoferii puncte, puncte când scriu? Că au probleme la suspensie. Adevărat, mi se strică și mie bioleta. Suriala mea! Sper că ai asigurare că o să-ți dau daună totală! Știi cum se numește când 10 zidare își dau drumul pe o fată? Ten cu ială! Adepsert, Mici! Dă-mă să stropim! Să ai mâncat aș groata, că de-aia ți-o aici. Ce facem flambat ca la chinezesc? Bagă! Fata mea! Sper că n-ai intoleranță la lactoză, că o să-mi scot untul din tine! De ce fluieră muncitorii de pe schelă după femei? De ce nu? Să facă rost de o găleată! Fata mea, nu știu dacă ai auzit de grădina Ghețemani, dar ți-aș dă și în 5 migiu. Ce-a zis electricianul când s-a curentat, știi? Bă, și eram pe fază. Auzi, fata mea, dai fi tu pepere la mal, m-aș face dop în pizda ta. Aia a fost.